Bună ziua, dragilor! Din cauza faptului că apele sunt mari și tulburi și nu prea avem unde să mergem acum la pescuit, am hotărât să ies pe o incintă privată. Astăzi am optat pentru această lansetă de la Bullseye. Este o lansetă de 20-50 de grame și voi da cu monofilament pentru a nu face gheață pe inele. Temperatura e destul de scăzută, sunt undeva la minus 5 grade. Voi da cu năluci mari de acest fel. Năluci pentru pești, pentru peșterioși. Sper să prind și eu primul pește mare pentru anul 2024. Hai să vedem dacă putem să lansăm cât de cât. Oh, da. Asta va fi. Bun. Super. Hai să vedem dacă avem noroc astăzi să prindem un pește mare. Sper să avem. Ia uite-l! Ia uite-l! Fui, după primul atac pe care l-a ratat crocobalaurul, am mai efectuat încă unul și am reușit să am un drill foarte frumos. O să-l vedeți imediat. Dar lipsa unui mincioc mare, din păcate, m-a făcut să nu reușesc să-l scot la mal. Hai să vedem ce a ieșit. Dacă avem noroc. Ia uite-l! Vino aici, vino aici, băi, băi! Și s-o scot. Vino aici, mă! Vino aici, mă! Vino aici, mă! Trebuie să menționez faptul că nimeni nu a fost rănit, că totul a fost practic o joacă. Am atașat acea jucărie de felul principal cu ajutorul unui elastic. Nu faceți altfel decât așa în cazul în care doriți să vă jucați puțin cu animalul dumneavoastră de companie. Frumos. N-am reușit să-l aduc la mal, dar ați văzut ce atac am avut. Și un drill pe cinste cu acest mic prădător care a apărut în curtea mea. Sper să reușesc la un moment dat să îl prind, eventual să-l și îmblânzesc. Până data viitoare, eu vă doresc fire întinse și multă sănătate. La revedere! Ia uite-o acolo!